Deci aici, în acest muzeu, am întâlnit și o persoană din Republica Moldova care a venit tocmai de la Pezăru să ne onoare cu prezența ei și merge vorba despre Ludmila Sandu. O să rugăm să se prezinte de câți ani în Italia, de unde vine din Republica Moldova și ce ne-a dus frumos astăzi aici la expoziție. Sunt Ludmila Sandu, vin din Ialoveni, Republica Moldova, Chișinău. Sunt din 1999 la 1 mai, am 16 ani în Italia, puțin mai mult. Astăzi, pentru prima dată, am văzut, m-am simțit într-adevăr ca acasă, pentru că m-am găsit printre ai mei și un mediu divers, deoarece am văzut într-adevăr puținele valori ale Moldovei, pentru că noi avem mult mai multe valori. Când m-am pornit de acasă, am spus că eu sunt un mic punctuleț care se pornește în lume și de mine depinde cum se va arăta Moldova în alte țări. M-am stăruit să fiu... să arăt bine, să demonstrez Moldova din punctele bune, ceea ce am arătat și în... Da, v-aș ruga să... Asta este prima carte a dumneavoastră? Da, asta este prima carte a mea, prima mea bijuterie. Și despre ce este un pic, nu descoperiți toate secretele, dar oricum. Deci, sunt gândurile mele în 16 ani de zile aflat în Italia, dar sunt acele gânduri care m-am stăruit să scot tot ce este mai frumos în jurul meu. În ce oraș vă aflați de recent în Italia? Mă aflu într-un orășel foarte mic, destul de frumos, pe malul Mării Adriatice, orășelul Pezăru. Mergeți des acasă în Moldova? În ultimii 2 ani merg în fiecare lună acasă. În fiecare lună. Aveți copii acolo, familie? Nu, copiii sunt aici, toți, dar acolo este bătucul de unde eu în Lăstăraș m-am pornit, vița mea de vie. Știm că ați muncit și în Republica Moldova și în satul meu de Baștină, Puhoi, deci dacă o să ne privească cei din Puhoi, v-aș ruga să le spuneți câteva cuvinte cei care vă mai țin minte la școală. Da, satul Puhoi este primul meu loc de muncă, deci prima mea experiență ca învățătoare de limba franceză. Clar că sunt primii mei elevi, cei mai iubiți, care nu se uită niciodată și după ei și cei din Zâmbreni. Salutări fervinți din Italia. Eu știu că ei sunt împrăștiați în toată lumea. Știu că sunt de treabă și mă bucur cu ei. Vă mândriți cu ei. Deci, pentru cititorii noștri care ar dorea să aibă carte dumneavoastră sau pentru jurnaliștii din Republica Moldova, unde putem să o găsim și dacă faceți vă prezentare de carte în Italia de recent? Da, pe 27 septembrie fac la Firenze, fac prezentare de carte. Am făcut și în Chișinău și în România, deci se găsește în bibliotecile Moldovei, chiar prin sate și în capitale. O găsim în România și poate și în librării, dacă mai sunt. Aduce-mi aminte cum se numește? Petale de veșnicie. Da, vă mulțumim foarte mult, vă dorim drum bun înapoi, știm că trebuie să luați trenul acum și să ne auzim, ne auzim pe rețele de socializare. Mulțumim, doamna Ludmila, și vă cuprind strâns. Mulțumesc!